Ofițerii Centrului Național Anticorupție și procurorii anticorupție continuă urmărirea penală pornită pe faptul spălării de bani, corupere pasivă și traficului de influență, în care este vizat un angajat al Inspectoratului Fiscal Principal de Stat și doi agenți economici. O parte din banii transmiși sub controlul CNA în acest dosar a fost depistată de oamenii legii la o bancă din capitală. Conform datelor CNA, în cadrul acțiunilor desfășurate pe parcursul săptămânii trecute, au fost făcute mai multe percheziții, inclusiv la una din instituțiile bancare din capitală. Astfel, într-o casetă de depozit ce aparține unei persoane apropiate a uneia dintre arestați, au fost găsiți 15.000 de dolari, dintre care 5.300 de dolari din prima tranșă transmisă învinuitului sub controlul ofițerilor CNA. În prezent, ofițerii CNA și procurorii au în gestiune 6 cauze penale pornite pe spălare de bani, corupere pasivă și activă, precum și pentru trafic de influență.